Bună! Sunt Bianca. Probabil dacă mă urmăriți pe Instagram știți că am fost plecată într-o scurtă călătorie în Kaunas, Lituania, dar nu știți când, cum și de ce. O să vă spun câteva lucruri în videoclipul ăsta. Sinceră să fiu, clipul ăsta e mai mult pentru cei care au participat, organizatori și așa mai departe. Motiv pentru care o să vedeți că eu nici nu prea apar în el, iar pe lângă asta are și subtitrare. Pe scurt, am fost într-o oportunitate de călătorie pentru tineri cu Erasmus+, prin intermediul organizației Team for Excellence. Mi s-a amestecat destul de mult materialul filmat, așa că nu e totul în ordine cronologică, dar nici nu cred că are prea mare importanță. Când am ajuns în prima zi, trebuia să fim prezenți cu toți într-un fel de vestibul din hotel la ora 5. Deci am avut vreo 2-3 ore de pierdut prin oraș, așa că unii dintre noi am plecat să vizităm centrul vechi, unde ne-am polpat la magazine și am comparat totul cu România, că așa face românul când pleacă în țări străine. Eu nu știam de oportunitățile astea cu Erasmus. Singurul Erasmus pe care eu îl știam era din facultate, unde pleci un semestru sau un an și în care eu n-am fost și pot spune că regret un pic. Eu am aflat de Erasmus Plus de la o prietenă, care a fost cu un proiect în Spania anul trecut. Dar până la ea n-am auzit pe nimeni care să știe de așa ceva. Și serios că mi-e ciude de toate verile alea pierdute pe anime-ul din timpul facultății când aș fi putut să merg în atâtea proiecte. Călătoria n-are nicio legătură cu YouTube. Oricine între 18 și 30 de ani poate aplica. În cazul meu a fost vorba de 9 zile în Kaunas, Lituania, pe tema Reduce, Reuse, Recycle. La proiect au luat parte oameni din România, Bulgaria, Grecia, Croația și bineînțeles Lituania. Drumul a fost și drept lung și anevoios. București, Brașov, Brașov, Varșovia, Varșovia, Vilnius, Vilnius, Kaunas. Am plecat la 5:30 dimineața din București și am ajuns la hotel în Kaunas pe la 3 după amiaza. În centru am luat toată pietonala la rând și am intrat într-una dintre multele biserici pentru că părea cea mai opulentă, ceea ce s-a și dovedit a fi. Dar în rest n-am făcut mare lucru. În primul rând pentru că eram super obosiți. Până la ora aia eu aveam 32 de ore de când mă trezisem și până m-am culcat a mai durat vreo 7 ore, deci aproape 40 de ore cu totul. Eu credeam că a doua zi o să fie totul bine și că o să fie odihnită, dar s-a dovedit că nu aveam dreptate. Nu am dormit în viața mea atât de puțin într-o săptămână și asta cu toate că nu m-a forțat nimeni. Muream de somn, jur, și nu voiam să mă culc. A fost cea mai tare experiență de călătorie pe care am avut-o și nu regret că am avut cearcăne pentru prima dată în viață și că am arătat ca un zombie pe steroizi. Se mai întâmplă. Asta a fost un fel de furtună dinaintea liniștii, că după a început carantina pentru corona. Când am ajuns în vestibul am crezut că suntem singurii care nu dormiseră o noapte, dar toată lumea avusese zbor cu escală, deci gândurile noastre erau comune. Voiam doar să dormim. Dar înainte de asta trebuie să ascultăm regulamentul hotelului, pe care l-am respectat dacă nu e în considerare liniștea după ora 10. Apoi am făcut un joculeț prin care să ne zicem numele, de unde suntem și să facem o mișcare reprezentativă ca celorlalți să le fie mai ușor să-și aducă aminte numele noastre. Proiectul s-a bazat pe workshop-uri și activități de team building, adică aveam pe de o parte prezentări la care trebuia să asistăm sau pe care trebuia să le facem. Majoritatea activități creative, cum ar fi tehnici de marketing, piese de teatru sau cover-uri pe Bitch Lasagna. Toate pe tema proiectului, iar pe de altă parte, nopți culturale, jocuri interactive sau ieșiri prin baruri, dar care n-aveau treabă cu Erasmus, dar existau din plin. Nu o să-i număr toate activitățile pe care le-am făcut, că nici nu le-am filmat pe toate. Sincer, am filmat cred că 1% din câte s-au întâmplat de fapt. În prima dimineață, după ce ne-au fost prezentate obiectivele proiectului, am fost întrebați ce așteptări avem noi de la proiect, având în vedere tema acestuia, iar la sfârșit s-a dovedit că toate așteptările noastre au fost atinse într-un fel sau altul. După discuția asta și o pauză de snacks-uri, România a trebuit să organizeze 2 jocuri prin care să interacționăm cât mai mult. Nu eram sigur că facem ce trebuie, iar ăsta s-a dovedit a fi sentimentul pe care urma să-l avem în fiecare zi. Dar noi am ales să jucăm mafia prima dată. Eu n-am jucat, pentru că mi-am petrecut prea multe revelioane făcând asta, așa că doar am filmat. Plus că Mihai avea nevoie de ajutor să-și aducă aminte cine pe cine omoară, că erau vreo 3 polițiști, 3 killer, 2 doctori, nici nu mai știu. N-am văzut niciodată mafia jucată cu atâția oameni și e prima dată când nu s-a luat nimeni la ceartă. Probabil nu se cunoșteau suficient și le era rușine. Trebuia să mai încercăm o dată la sfârșit. Al doilea joc e unul pe care eu nu-l jucasem. Nu știu cum se numește, dar prima persoană trebuie să facă un dans din 3 mișcări și să îl arate doar celui din față. E un fel de telefonul fără fir, dar cu dans. Iar la sfârșit iese cu totul altceva. Partea nasoală la el e că în timp ce unii dansează, ceilalți stau degeaba și devine plictisitor când sunt mulți. Nu știu cum naiba s-a ajuns de la dans disco marca 1998 la legănat copii imaginari, dar cine sunt eu să judec? Deși cam toată ziua era plină de activități legate de recycle, reduce, reuse, mai prindeam și câte o pauză în program după masă și într-una dintre zile am mers să vizităm Panorama, un punct mai înalt de unde se putea vedea orașul. N-am prins noi cea mai senină zi, iar natura nu e cea mai verde la începutul lui martie, dar măcar am făcut niște poze de turiști. Practic toate cadrele în care apar și eu sunt momente de poți să mă filmezi pe mine puțin, te rog. Moment în care nu știam ce să fac când eram filmată. Sau tentative de a mă filma singură în care le explicam tuturor cât de ciudat mă simt că fac asta. Mai ales că știam că urmează să fac un voiceover, așa că ce ziceam eu acolo era irelevant. De fiecare dată când îi filmezi, oamenii au tendința de a se rușina, așa că fie fac cu mâna, fie zâmbesc.
Sunt sigură că se simțeau ca atunci când ești filmat la nuntă în timp ce mănânci și nu știi dacă să continui să-ți mănânci liniștit măslina sau să zâmbești. Workshop-urile s-au ținut în diferite locații, majoritatea în clădirea unei universități, care din fericire avea beanbag-uri, unde mai ațipeam din când în când. Fun fact despre Lituania, s-a interzis consumul de alcool persoanelor sub 20 de ani, așa că vă puteți imagina cât de frustrant a fost pentru cei care aveau 18 sau 19 și care erau obișnuiți să bea la ei în țară. E destul de interesant să fii într-un loc în care toată lumea vrea să ia parte la tot ce se întâmplă și să facă lucruri pe care nu le-ar face în general, ca mâncatul de gândaci, de exemplu. Don't hide our friends from the cameras. Don't hide. We are eating insects. We are really disgusting people. Oh my god. Now is the time to eat. One, two, three. Already it was. Really good. Really good. Wow. Really good. Yes, you like it. Trecând peste băutul de bere și mâncatul de gândaci, am avut o grămadă de activități din care am învățat ce înseamnă să fii eco-friendly. Dacă ar fi să fac un rezumat a ceea ce am învățat, ar fi cam așa. Întâi gândește înainte să cumperi ceva. Asigură-te că îl vei folosi și că e varianta cea mai prietenoasă cu mediul. Adică, nu-ți lua o sticlă de 0,5 de apă dacă ți-e sete, dar mai ai de așteptat 15 minute până ajungi acasă. Iar dacă durează mai mult, ia una care e de sticlă, nu una care e de plastic. Reutilizează ce ai cumpărat într-un mod care să te ajute, atât ca să nu arunci lucrul respectiv, cât și ca să nu mai cumperi altceva. Deci, dacă mai ai sticla aia de apă, folosește pe post de vază sau ceva. Nu arunca, pentru că apoi să mergi să-ți cumperi o vază care arată oricum la fel ca sticla. La sfârșit, dacă obiectul cu pricina nu mai poate fi folosit, să zicem că ai prea multe sticle, reciclează-le. Pe lângă asta, încearcă să-ți cumperi mai degrabă obiecte care pot fi reutilizate, cum ar fi o sticlă de apă reutilizabilă sau o cană de cafea de același fel. Iar dacă vrei neapărat cafea de la Starbucks sau mai știu eu ce e Coffee Point, puțin probabil să-i deranjeze dacă îi rogi să-ți toarne în cana ta. E drept că în România treaba asta cu reciclatul e o poveste complicată, iar prin asta vreau să spun că legislația nu e pusă la punct. Multă lume spune că degeaba sortăm gunoiul, că de fapt ajunge tot în același loc, ceea ce, să fiu sinceră, nu pot nici să infirm, nici să confirm. Cred că diferă de la oraș la oraș. În Lituania primești amendă dacă nu sortezi gunoiul. La noi n-am văzut nici măcar în magazine coșuri de gunoi pentru așa ceva, adică împărțite în 3. Dacă știți vreun lanț de magazine fizice care comercializează așa ceva, vă rog să-mi spuneți în comentarii. Ar fi util pentru toată lumea. Eu am văzut doar pe EMAG. Am avut câteva activități care au necesitat și ieșitul pe stradă și vorbitul cu oameni și pot spune că e extrem de satisfăcător să vezi că oamenii chiar știu cum și unde se reciclează, indiferent de vârstă. În Lituania deja e o parte din educație. Și nu știu care e situația actuală din școlile din România, dar când eram eu la școală nu exista nicio materie legată de subiectul ăsta, ceea ce, dacă stai să te gândești, e destul de grav. Tinerii, cu toate că nu prea pun în practică, măcar știu câte ceva despre ecologie. Însă generațiile mai în vârstă nu știu mai nimic spre deloc. Bunica mea cu siguranță nu înțelege diferența între aruncatul gunoiului și ardela lui în mijlocul curții. E puțin frustrant, dar nu sunt chiar așa de dezamăgită pe cât poate ar trebui să fiu. Iar asta pentru că în România lumea abia de curând a învățat să arunce gunoiul la coș. Mai e cale lungă până să ajungă să-l și sorteze, mai ales dacă nu există legi care să-i sperie sau să-i răsplătească pentru efortul depus. Dar na, totul are un început. Am fost și la o fabrică de reciclare a gunoiului, de unde nu știu dacă își mai aduce cineva aminte prea multe, pentru că eram mult prea concentrați pe respirat. Mirosea atât de rău că te ustura nasul. Nu o să mă mai plâng niciodată de WC-urile din tren sau de mirosul de transpirație din autobuz în timpul verii. Cred că oamenii care lucrează acolo și-au pierdut simțul mirosului. Că nimeni nu purta nici măcar mască. Pe scurt, gunoiul care nu e sortat de la bun început e pus pe benzile astea și trecut prin tot felul de filtre pentru a se putea scoate din el ce merge dus la reciclat, în principal plastic. După care e presat într-un cub mare, înfoliat bine pentru ca apoi să fie vândut. Am organizat de asemenea și culturale, adică fiecare țară a venit în bagaj cu ceva mâncare reprezentativă pentru țara sa, plus niște jocuri de cultură generală și filmulețe luate de pe YouTube. Din câte am înțeles, nopțile astea culturale există în toate proiectele, deci dacă vă decideți să mergeți și voi cu Erasmus+, cel mai probabil va trebui să organizați și voi una. Acum, sincer, singura concluzie la care am ajuns e că toată lumea are câte o pălincă, dar sub alt nume. Eram țări atât de apropiate geografic, mai ales România, Bulgaria și Grecia, încât da, nu era mai nimic diferit. De asta am filmat mai mult masa Lituaniei, că ei mai aveau niște ciudățenii, în special chestia aia mov pe care ei o numeau supă. Dar nu numești ceva supă doar pentru că o pui în bol și o mănânci cu lingura. Prin ultimele zile am fost să vizităm una dintre atracțiile principale din Kaunas, care se afla în afara orașului, și anume cel de-al 9-lea fort. Un memorial și muzeu construit dintr-un fost fort care a protejat Kaunas în perioada interbelică, când a fost capitală temporară a Lituaniei. În timpul celui de-al doilea război mondial, cel de-al 9-lea fort a fost un loc pentru ucidere în masă, unde au fost uciși aproximativ 50.000 de lituanieni și evrei, genul ăla de ucidere la perete pe care îl vezi în filmele cu naziști. Când am plecat, afară era senin și relativ cald, dar la un moment dat s-a făcut foarte frig și am renunțat la filmat pentru că nu mai simțeam mâinile. Dar am intrat într-un muzeu foarte mic, apoi am fost în fortul propriu zis, care ai fi zis că era sub pământ, dar de fapt era la nivelul solului, doar că era acoperit cu pământ.
Era practic o movilă. Ultima activitate a fost de a ne aminti ce am făcut pe parcursul întregului proiect, apoi să desenăm și să scriem lucrurile de care ne amintim sau pe care le-am învățat. Iar eu și Yoga le-am făcut împreună asta. Iar dacă vedeți în centru, scrie Beach Recycle. Iar ăsta e Beach Recycle. Pregătiți-vă de cringe. I don't like it, Dono. Nothing personal, kid. But I must go all out. Just this once. Look around, there's so much plastic. Let's recycle, it's fantastic. Don't forget about the paper and glass. Recycle together with your entire class. We'll make sure we never litter. Let's recycle, we're not quitters. When we place our garbage in the right bin, we'll clearly win. Bitch, recycle, bitch, recycle. Ain't nobody gonna like you if you don't recycle. Bitch, recycle, bitch, recycle. Ain't nobody gonna like you if you don't recycle. N-am mai făcut mare lucru după asta. O doamnă drăguță de la cantină ne-a invitat la ea acasă să facem un grătar și am făcut schimb de înjurături ca să ducem interculturalitatea la nivelul ei maxim, am țipat complimente unii la alții și am primit tricouri pe care ne lăsăm mesaje de rămas bun ca în clasa 8-a. Ăsta e al meu. E portocaliu și are sâni. Cam atât. La întoarcere n-am mai filmat nimic pentru că eram pur și simplu praf. Am dormit și în avion, și în escală, și în mașină și multe ori acasă.